Aspecte ce privesc catolicismul și ortodoxia la nordul Dunării. Formele primare de manifestare și organizare a vieții religioase a românilor se înscriu în parametrii latini, fiind creditare unei biserici încă primitive, fără dogme și erezii. Bizantinizarea Imperiului Roman de răsărit, demarată cu precădere în timpul domniei lui Justinian, forțarea liniei dunărene de către slavi și ruperea unității lumii romane răsăritene în anul 602 au influențat și populația din nordul Dunării, care va accepta, probabil în secolul VII sau secolul al VIII-lea, ortodoxismul, ca singură formă a manifestării religioase proprii. Un important izvor istoric al secolului al XIV-lea sunt scrierile vicarului Bosniei, Bartolomeu de Alverna, care analizează diferitele practici religioase ale bisericilor sârbă, bulgară și română, precum și botezul, comunicatura, mirungerea, ce ne conduc la ideea potrivit căreia corpul preoțesc în aceste teritorii nu fusese hitoronosit conform canoanelor, nerespectând în practica religioasă canoanele latine sau pe cele grecești. Se poate vorbi, prin urmare, de un anumit grad de autonomie religioasă, vizibil în planul ierarhiei și al organizării ecleziastice în viața spirituală din aceste teritorii. În aceste condiții, Biserica Românilor a dezvoltat o largă varietate de rituri. În concluzie, se poate admite că ortodoxismul românesc a căpătat o factură aparte, preluând motive atât ale catolicismului, cât și, mai cu seamă, ale ortodoxiei constantinopolitane. Viața bisericească românească avea să cunoască prefaceri însemnate în momentul încadrării politice a spațiului locuit de populația românească. În Transilvania este întemeiată, în prima jumătate a secolului al IX-lea, Episcopia Catolică de la Cenat, urmată de cele de la Oradea și Alba Iulia. Dacă se ia în considerare ipoteza împărtășită de majoritatea istoricilor, conform căreia, alături de formațiunile politice, existau și ierarhii religioase, atunci putem admite că au existat episcopii ortodoxe la Dăbânca, centrul voievodatului lui Gelu, la Biharia, alături de voievodatul condus de Menumorut, probabil și la Alba Iulia, unde a fost mutată ulterior episcopia catolică de la Tășnat, precum și la Oradea. Existența unei biserici ortodoxe în Transilvania, precum și în alte teritorii locuite de români, este evidențiată și de Papa Inocențiu al III-lea, în scrisoarea din aprilie 1204, adresată episcopului catolic de Oradea, Simion. Suveranul pontif îi cerea acestuia să cerceteze unele mănăstiri grecești din dioceza sa, care se găseau, după spusele sale, într-o stare accentuată de decadență, pricinuită de neglijența episcopilor diocezani și a grecilor, înșiși care sunt foarte stricați. Remediul propus de papă era acela al înființării unui episcopat pentru acești credincioși din sânul acelorași greci, care urma să fie supus direct autorității pontificate. Este mai mult decât sigur că cei denumiți de către papă greci erau în realitate români ortodoxi, ceea ce demonstrează existența unor forme de organizare politică destul de puternice și bine consolidate pentru a avea un episcop. În mod evident, existența organizării bisericești românești în spațiul de la nord de Dunăre este o realitate mai presus de orice interpretare. În egală măsură, trebuie subliniat faptul că mărturiile izvoarelor istorice vin să ateste capacitatea de rezistență a acestor mici organisme teritoriale în fața expansionismului catolic și, în egală măsură, constantinopolitan. Se poate vorbi chiar de o reală politică de catolicizare ce se va propaga în acest spațiu prin intensificarea activităților de construire a edificiilor catolice în jurul castelor fortificate. Propaganda în scopul convertirii schismaticilor pe fondul presiunilor exercitate asupra clerului ortodox.
În această acțiune se va căuta atragerea și folosirea mai întâi a statului vlaho-bulgar, al cărui conducător Ioniță Caloian primise sceptrul și coroana de rege în 1204 de la papă, în schimbul aderării la catolicism. Dar cei care vor sprijini în secolul al XIII-lea și apoi în secolul al XIV-lea acțiunea misionară catolică vor fi regii apostolici ai Ungariei, care alături de politica de proliferare a catolicismului urmau și expansiunea teritorială. Propaganda dominicană în Ungaria, începută în anii 1221-1222 prin înființarea unor mănăstiri ca cea de la Alba Regia de către Paulus Ungarus și răspândirea ei deopotrivă în Dalmația, Bosnia, Serbia, Croația și ținuturile românești râvnite de arpadieni, lua locul unui alt tip de propagandă și expansiune culturală, în speță cea a cistercienilor. Beneficiind de susținerea papală, Robert de Strigoniu, însoțit de 3 episcopi, pleacă spre Cumania, unde obține convertirea unui număr însemnat dintre aceștia. Într-o scrisoare din noiembrie 1234 adresată de Papa Grigore al IX-lea, princepelui Bela, aflăm despre opoziția localnicilor față de încercările de prozelitism catolic și despre statul organizării bisericii românești din acea vreme. Iată un fragment din acea scrisoare. După cum am aflat, în episcopatul cumanilor sunt niște popoare care se numesc români, care, deși după nume se socot creștini, împrăștiind diferite rituri și obiceiuri într-o singură credință, săvârșesc fapte ce sunt potrivnice acestui nume, căci nesocotind Biserica Romană primesc toate tainele bisericești nu de la venerabilul nostru frate, episcopul cumanilor al acestui ținut, ci de la niște pseudo-episcopi care țin de ritul grecilor, iar unii, adică unguri cât și teutoni, împreună cu alți credincioși din regatul Ungariei, regla dânsii ca să locuiască acolo și astfel alcătuind un singur popor cu pomeniții români, nesocotindu-l pe acesta, primesc sus numitele taine spre mare indignare a drept credincioșilor și spre o mare abatere a credinței creștine. Închei citatul. Pentru a contracara succesele obținute de ortodoxism pe teritoriul episcopatului cumanilor, Papa recomandă episcopului Teodoric să hirotonisească un episcop catolic din rândul românilor, având funcția de vicar, și caută să determine pe principele Bela să ia măsuri corespunzătoare pentru a-i sili pe români să-l accepte pe episcopul ce li se va propune. În 1241, tătarii vor pusti episcopia cumanilor și vor nimici scaunul din Micovia, spulberând în mare măsură așezările catolice abia înșghebate în cuprinsul eparhiei cumane. După ce în 1241 episcopia cumană va cădea în mare parte pradă invaziei tătare, prozelitismul catolic va fi reluat cu și mai multă tărie, favorizat de activitatea ordinului călugorilor franciscani. După căderea Constantinopolului sub dominația cruciaților în 1204, Dobrogea cunoaște un masiv exod de populație bizantină, ce se va stabili aici ca urmare a intoleranței latine. Acum, orașul Vicina a putut prelua conducerea religioasă a întregului ținut. În această etapă în care latinii au înlăturat vremelnic stăpânirea bizantină din teritoriul balcanic, Vicina a putut prelua inițiativa de a înlocui autoritatea administrativă imperială prin această zonă. În acest cadru se înscrie și reușita notabilităților grecești din Dobrogea, ce obțin pentru propriile nevoi spirituale crearea unei arhiepiscopii dependentă de Patriarhia de la Niceea. Vicina a fost un important oraș dunărean în secolul al XIII-lea, care încă nu a fost localizat. Unii presupun că a fost lângă Isapcea. În ceea ce privește teritoriile dintre Carpați și Dunăre, pentru secolul al XIII există puține informații scrise referitoare la activitatea religioasă. Prin faptul că existau misiuni creștine îndreptate atât spre cazari cât și spre ruși, se înțelege că nici aceste teritorii n-au fost ocolite, dar conform obiceiului vremii erau integrate dominatorilor cumani. Cele prezentate până aici ne
fac să concluzionăm faptul că ortodoxismul românesc a căpătat o factură aparte, preluând motive atât ale catolicismului, cât și mai cu seamă ale ortodoxiei constantinopolitane.